Bună seara și bine v-am regăsit la audiență regională. În această seară ne îndreptăm atenția spre Câmpul Muncii și asta pentru că alături de mine este Constantin Stoica, inspector șef adjunct în cadrul SSM ITM Prahova. Detaliat o să ne spună chiar dumnealui cu ce se ocupă. Ei bine, vom aborda o serie de subiecte în această seară, bineînțeles legate de acest domeniu. Vom afla ce s-a întâmplat în Câmpul Muncii în anul 2014, pentru că, din păcate, au fost și evenimente mai puțin plăcute și este bine să le trecem în revistă, în speranța că ele nu se vor repeta în anul în curs. Ei bine, avem și o serie de noutăți legislative, se anunță și o serie de controle, vedem dacă aflăm în această seară unde vor fi ele desfășurate, dar înainte de toate o să-i urez bun venit invitatului meu care are emoții, să știți. Îl dau și de gol. Da. Bună seara, mulțumesc de invitație. SSM, ITM știe toată lumea că este Inspectoratul Teritorial de Muncă Prahova. Că sunt două departamente, unul de relații de muncă, ceea ce înseamnă relația juridică între angajator și angajat, și partea sau departamentul de securitate, sănătate, muncă, ceea ce știm cu toții, accidente de muncă, boli profesionale. Zona unde e mai... Exact, nu v-am lăsat întâmplător să vă prezentați dumneavoastră domeniul de activitate și asta pentru că vom începe discuția noastră chiar cu acest aspect, cu ceea ce s-a întâmplat mai puțin plăcut în domeniul muncii. Am avut o serie de accidente anul trecut și, din păcate, unele dintre ele soldate și cu decese. Avem de asemenea și persoane care au fost rănite și persoane care din această cauză nu mai pot să mai muncească. Aș vrea să le luăm pe rând și să începem cu partea cea mai gravă. Munca, totuși, poate ucide. Da. În cursul anului 2014 au fost comunicate la Inspectoratul Teritorial de Muncă 187 de evenimente. Dintre acestea, au întrunit condițiile pentru a fi declarate accidente de muncă 111. Incluzând aici accidentele cu incapacitate temporară de muncă și cele mortale și sau cu invaliditate. Menționez că au fost 7 accidente mortale, dintre care 2 colective, și nu s-au înregistrat accidente de muncă cu urmări de invaliditate. A spus dumneavoastră, înainte să mergem mai departe, a spus dumneavoastră că 111 au întrunit condițiile accidentelor de muncă. Practic, când vi se raportează o situație de acest gen, ce urmăriți dumneavoastră ca evenimentul să fie încadrat în accident de muncă? Sunt mai multe condiții sau câteva condiții de bază pentru ca un eveniment să întrunească condițiile pentru a fi declarat accident de muncă. În primul rând, victima trebuie să fie lucrător, să fie într-o relație juridică de muncă cu un angajator. A doua condiție, să fie în timpul sarcinilor de serviciu, da? Evenimentul se producă în timpul activității de muncă. Și a treia condiție importantă este aceea de a suferi o vătămare violentă, vătămare violentă bruscă, instantanee. Pentru că mai avem o caracteristică a evenimentelor, aceea de vătămare violentă, dar nu bruscă, acumulată în timp. Și aici ne referim la bolile profesionale. Practic, în urma cercetării cauzelor și împrejurărilor producerii evenimentelor, se stabilește dacă evenimentul respectiv întrunește condițiile pentru a fi declarat accident de muncă. Și sunt abilitate de lege câteva, mai bine zis, practic
cine efectuează această cercetare. Aici vreau să ajung. Și este vorba de aceste accidente cu incapacitate temporară de muncă, deci cu urmări mai puțin grave. Asta însemnând incapacitate temporară de muncă de cel puțin 3 zile. Sunt cercetate de către comisia internă, comisia desemnată de către angajator, formată dintr-un număr de impar de membri. Aceștia, printre aceștia trebuie să fie persoane cu pregătire în domeniu, de regulă persoane cu pregătire tehnică. Și mergând mai departe, evenimentele grave, cu urmări mai deosebite, însemnând deces sau invaliditate evidentă sau evenimente care ar putea conduce la o invaliditate, sunt cercetate. Acele evenimente cu urmări deosebit de grave, acele incidente periculoase sau accidente colective, care sunt cercetate împreună cu reprezentanții Inspecției Muncii. A spus de accidente colective. Unde s-au întâmplat? Asta pe de o parte, și mă interesează de asemenea și domeniile unde au fost celelalte evenimente în care am avut de-a face cu decese. Dacă ne referim la accidente de muncă colective, cele mai multe sau practic singurele care s-au produs sunt cele care au avut desfășurare sau desfășurat pe drumurile publice. Acele accidente de circulație, în urma căruia pasagerii, participanții la trafic sau mai bine zis persoanele accidentate, victimele, au suferit, erau în timpul sarcinilor de serviciu. Deci, la nivelul județului, în 2014, n-am avut decât accidente, mă refer la cele de colective, numai accidente produse pe drumurile publice. Deci, nu am avut, să zic, un accident de muncă colectiv produs în incinta unei societăți. Am înțeles. Ați avut de asemenea raportate, sunt 111 evenimente totuși. Noi în presă tot am abordat, în momentul în care primeam câte o astfel de sesizare, o astfel de informație, am abordat subiectele respective și din câte am constatat, cele mai multe s-au întâmplat în rândul șantierelor. Acolo cred că și dumneavoastră ați constatat cele mai multe astfel de situații. Ce se întâmplă? De ce, în general, unde sunt efectuate săpături, unde avem construcții, de ce au loc cele mai multe astfel de evenimente? Pentru că eu știu că acolo, de asemenea, sunt niște reguli foarte stricte. Da, într-adevăr, domeniul construcțiilor generează cele mai multe accidente, cele mai multe accidente de muncă. Într-adevăr, sunt evenimente produse și pe șantierele temporare și mobile deschise cu ocazia efectuării unor lucrări de construcții, să zicem, la nivel de județ. Într-adevăr, aici sunt o serie de măsuri care trebuie luate, pornind de la semnalizarea șantierului până la măsuri efectiv tehnice pentru prevenirea căderii în gol, cum ar fi pentru surparea de maluri. Am avut chiar la lucrările pentru căile de rulare ale tramvailor, am avut astfel de evenimente. Da. Am avut parte și de muncitori care au avut de suferit, dar și de persoane care erau simpli trecători pe acolo și pentru că nu erau lucrările semnalizate cum trebuie, au picat. Aici sunt două situații, una în care dumneavoastră acționați, în cazul în care avem de-a face cu muncitori, așa, da. Și în cazul poliției, atunci când sunt simpli trecători care au picat în gropile respective, au fost accidentați din cauza lipsei semnalelor. Da, într-adevăr, au fost câteva evenimente chiar mediatizate la vremea respectivă, nu câteva, în sensul că mai mult de două. Deci au fost două evenimente, din câte mi-aduc aminte, cu victime din rândul cetățenilor. Vă spuneam că este foarte importantă interacțiunea dintre lucrători, cei din șantier și vecinătăți. Mă gândesc la pietoni, la autovehicule. Și, într-adevăr, aici trebuie luate măsuri suplimentare, în principal în ceea ce privește semnalizarea și, să zicem, delimitarea între spațiile publice și spațiile de lucru ale lucrătorilor. Într-adevăr, da,
Au fost și evenimente minore, să zic, cu salariați, dar cele mai, să zic, mediatizate au fost cele cu pietoni. Ați spus dumneavoastră de asemenea că aceste decese au fost înregistrate în spațiu liber, dar mi-aduc aminte de un caz de la o rafinărie din vecinătatea Ploieștiului, unde am avut parte de un accident, un muncitor a căzut de pe o platformă. Da. Tot în exterior este considerat acel accident? Nu. Și știu că acolo putea fi o tragedie dacă nu exista acea prezență de spirit. Nu, acolo s-a produs în incinta unității respective. Din accidentul, sau mai bine zis, cercetările încă nu s-au finalizat. Chiar în scurt timp vom finaliza cercetările. Nu este o situație, să zicem, tipică de accident de muncă. Din câte mi-aduc aminte, victima a pășit în gol pe scara de acces la înălțime. Deci nu a fost o cauză tehnică, nu a fost o situație de activitate, să zicem, nu știu, mă refer la procesul tehnologic. Era o echipă care verifica dacă există sau nu scăpări de gaze, din câte mi-aduc aminte. În momentul în care detectorul s-a declanșat, au fost oameni care au reușit să scape, au reușit să fugă? Nu aș vrea să intrăm foarte mult în detaliu. Cercetările nefiind finalizate, nu pot să vă dau elemente, dar ce pot să vă asigur că lucrurile s-au precipitat în sensul că în momentul când victima se retrăgea dintr-o zonă, din neatenție, se pare că a pășit prin golul scării de acces la înălțime. Domnul Stoica, în cazul acestor cercetări, pentru că știu că incidentul de la rafinăria respectivă s-a produs undeva prin toamnă, cam cât pot dura și cine sunt în general cei găsiți vinovați și ce riscă în cazul acestor accidente? Cercetarea evenimentului conform legii se face în termen de 10 zile plus încă 5, e termenul în care angajatorul, sau mai bine zis, comisia de cercetare să înainteze acest dosar. La fel și inspectorii de muncă au aceleași termene. E vorba de 15 zile de cercetare plus 5 de înaintare la inspecția muncii pentru obținerea avizului de legalitate. Sunt situații, cum a fost și acest caz, sau în diferite situații când necesită o dispunerea unei expertize, când nu avem toate datele, informațiile solicitate atât angajatorului cât și altor instituții care participă sunt implicate în asemenea situații. Termenul poate fi depășit, dar de regulă acest termen este depășit cu aprobarea conducerii inspecției muncii. Deci nu avem evenimente care au fost depășite fără aprobarea acestui termen. Faptul că aveți acele 10 zile nu este un termen totuși restrictiv în condițiile în care aveți accidente de muncă, unele dintre ele complexe? Ba da, termenul este strâns, legea prevede un termen destul de mic. Gândiți-vă că inspectorii de muncă desfășoară și alte activități de control, de altă natură, înțelegând pe aici participarea la determinări de noxe sau sesizări. Deci avem activitatea, să zicem, destul de diversă și implică multe resurse umane. Chiar la nivelul inspectoratului ar mai fi necesar completa locurile libere, dar asta nu depinde de noi, e vorba de managementul inspecției muncii care va lua în discuție acest. Întrebarea precedentă nu mi-ați oferit un răspuns complet. În general, cine este tras la răspundere în cele mai dese cazuri pe care dumneavoastră le-ați avut? Angajatul sau angajator? Persoana care a decedat sau cel care rămâne și are în subordine în general angajații? N-am vrut să ocolesc acest răspuns, dar o să vă dezamăgesc un pic, pentru că eu vă spun din experiență că primul
vinovat este lucrătorul. Lucrătorul este cel implicat în eveniment și cel care este la fața locului. Nimeni nu stă să-l păzească, nu are un alt coleg care să-l supravegheze și să-l avertizeze. Desigur, sunt situații și cercetarea va stabili cauzele și împrejurările producerii evenimentului. Sunt situații când sunt și alte, alți factori vinovați. Cu ocazia cercetării sau din experiență pot să vă spun că principalul vinovat sau este adevărat și toată lumea spune acest lucru, de ce mereu mortul e de vină. Dar gândiți-vă că el este cel care face o acțiune sau o inacțiune. De aceea, toată legislația de securitate, sănătate, muncă este, să zicem, axată. Practic, securitatea, sănătate, muncă a trecut din responsabilitatea statului în responsabilitatea angajatorului și el trebuie să ia toate măsurile pentru evitarea producerii de evenimente, însemnând verificare medicală, testare profesională, instruire periodică. El trebuie să se convingă că atunci când a angajat un salariat, este apt din toate punctele de vedere, și profesional și din vederea stării de sănătate. Asta în cazul în care vorbim despre condiții legale de muncă, dar știm prea bine că există și o serie de șantiere care sunt amenajate ilegal. Avem de a face de asemenea și cu foarte mulți muncitori care lucrează la negru. Presupun că ați avut de a face și cu astfel de situații. Ei, dumneavoastră ați precizat în acele condiții, pentru a fi stabilit un accident de muncă, faptul că angajatul trebuie să aibă contract. Ce se întâmplă în schimb dacă nu are acest contract? Știu că și aici legislația s-a schimbat oarecum. Da, dacă prin orice mijloc de probă se constată că victima era în tipul sarcinilor de serviciu, el este considerat lucrător în acea perioadă și pentru aceasta este sancționat angajatorul cu obligația de a-i se întocmi contract individual de muncă. Și implicit evenimentul este declarat ca accident de muncă, bineînțeles, întrunind toate condițiile pentru a fi declarat. Ei, aici există o sincopă. Foarte mulți dintre cei care lucrează la negru nu știu că în astfel de situații ei pot beneficia de acest statut de a fi un muncitor accidentat la locul de muncă și de multe ori ajunge de comun acord cu cel care l-a angajat la negru să nu declare. Dumneavoastră a spus că au fost peste 150 de accidente, n-am reținut bine numărul, 170. Comunicate 187. 187, din 100, care au rămas, da, 111 stabilite ca fiind accidente de muncă. Eu cred că au fost mult mai multe, dar nu au fost și comunicate. În această situație în care și cel care lucrează acolo refuză să declare, dumneavoastră cum ajungeți totuși la șantierele acestea care sunt ilegale? Dar înțeleg ce vreți să spuneți dumneavoastră. Într-adevăr, sunt locuri de muncă organizate, să zicem șantiere, organizate de angajatori. Nu de sunt numai șantiere, că da, sunt și brutării, diverse, sunt și croitorii, sigur, sunt multe, multe alte. În care nu ajungem. Cu siguranță sunt și locuri de muncă din acestea, unde ar putea fi, să zicem, cineva care lucrează fără forme legale. Dar, de regulă, activitatea asta, sau mai bine zis, contractul individual de muncă se încheie între cele două părți. Aici trebuie ca și lucrătorul să fie foarte atent și să ceară angajatorului să-i se întocmească acest contract individual de muncă. Mai ales că după încheierea acestui contract individual de muncă, el trebuie trimis în aplicația Revisal. Și acest lucru se face cu o zi înainte de data începerii activității. Faptul că e posibil să fie o înțelegere între lucrător și angajator, aici cred că nimeni nu riscă să facă acest lucru. Dacă sunt cazuri izolate și desigur, de fiecare dată când am întâlnit asemenea situații, noi am aplicat legea. De exemplu, avem 5 angajatori care au fost trimiși în instanță pentru că au depășit un număr de 5 lucrători
au depășit, în sensul că au fost depistați cu 5 lucrători la locul de muncă, fără să aibă, care nu aveau forme legale de angajare. Ați trasat discuția pe un teren unde de asemenea doream să ajung. Ce riscă angajatorii care sunt prinși în această situație? În afară de o amendă pe care poate o plătesc, nu o plătesc, ce se întâmplă? Sau? Să știți că amenda nu este micuță, mică, de la 100, între 100 și 200, între 10.000, 100 de... Spuneți-mi lei vechi, cumva este mai ușor, 100, corect să fie. 100 și 200 de milioane. Eu zic că nu este mică și asta dovedește că sunt și amenzi contestate. Dacă sunt depistați cu un număr de 5 persoane fără forme legale, atunci riscă cercetarea sub aspect penal. Eu cred că după modificările aduse, în sensul că s-au crescut cuantumul amenzilor, nimeni nu mai riscă să angajeze la negru, cum se spune, persoane. Pentru că, vă dați seama, și pentru angajator riscă să se producă, să sufere un accident, da? Că e de muncă sau nu, o să vedem, și nimănui nu-i convine să plătească ulterior sume mai mari pentru despăgubiri sau pentru... Este și angajatorul tras la răspundere în vreun fel în cazul în care dumneavoastră mergeți în control și îl depistați fără forme legale? Sigur. Sigur, în primul rând angajatorul... Angajatul. Da, dacă vă referiți la angajat, și angajatul poate fi sancționat, riscă o amendă de 1.000 de lei. Acum nu știu dacă v-am spus în lei vechi sau în vechi noi. Deci 1.000 de lei noi, da? 10 milioane. Riscă și angajatul. Și am avut câteva situații ce care... Ce invocă în momentul în care îi prindeți? Urmează să le facă niște diverse, contracte, diverse acte. Motive. Că s-au înțeles și urmează să-i facă, a predat actele și urmează să facă, să întocmească contractul individual de muncă. Că i-a promis patronul că îi face și că nu a putut. Deci sunt diverse scuze care, într-un final, ne provoacă probleme. Bun, mai avem de discutat în acest sens, dar până una alta avem și o întrebare de la telespectatori. Vă așteptăm să ne transmiteți întrebările, sugestiile dumneavoastră, cazurile cu care v-ați confruntat pe audiență regională VPTV. Este pagină publică pe Facebook, intrați acolo, veți găsi tema și invitatul din această seară și ne puteți lăsa toate nedumeririle dumneavoastră. În cazul în care vreți să aflați mai multe detalii despre un caz în care ați fost implicat la locul de muncă sau dacă aveți o serie de lucruri pe care nu le cunoașteți și vreți să le aflați în această seară de la invitatul meu, audiența regională VPTV vă stă la dispoziție. Avem așa o întrebare de la un telespectator. Dacă accidentul se întâmplă pe drumul dintre casă și locul de muncă și serviciu, se consideră accident de muncă? Da, este vorba de accidentul de traseu, da? Pentru că practic orice eveniment care se produce pe traseul de deplasare de la domiciliu până la locul de muncă poate fi încadrat și considerat accident de muncă. Condiția, sunt două condiții importante, să fie pe traseul normal de deplasare și deplasarea să se facă în timpul normal. Cu alte cuvinte, dacă mă abat... Ce timpul normal? Eu intru, spre exemplu, la ora 8 la serviciu, așa? Da, că mă gândeam că nu, telespectatorii își pun această întrebare. Deci, traseul normal este acel traseu stabilit pentru a te deplasa de la domiciliu către locul de muncă. Da? Deci, cu alte cuvinte, dacă eu mă abat de la acest traseu, practic, este de sub incidența legii și risc ca evenimentul să nu fie considerat accident de muncă. Și timpul normal este vorba de timpul alocat, necesar, pentru deplasarea pe acest traseu. Dacă merg pe traseul de deplasare, dar mă opresc, să zicem, la un restaurant, să nu zic o altă denumire, și zăbovesc acolo consum sau... Bine, acum, nu știu, pot să cumpăr ceva și să rămân mai mult. Practic, la fel, este sub incidența legii.
Bineînțeles, mă gândesc că în continuare voi continua pe acel traseu, dar e vorba de acest timp normal, să așa îi spunem. Tot în aceste cazuri excepționale, sunt multe firme unde există acele pauze de prânz. La fel, dacă în acel interval de jumătate de oră, de o oră, are loc un astfel de eveniment, la fel, este încadrat în accident de muncă și, în general, acest traseu de deplasare despre care vorbeați dumneavoastră este raportat la traseul de dimineață, când intrăm la serviciu. Da. Este valabil și cel când mergem spre casă? Desigur, și la revenirea către domiciliu. Mai mult, deplasarea în interes de serviciu, administratorul sau conducătorul locului de muncă sau administratorul dispune o sarcină de muncă care trebuie efectuată la un alt angajator, să zicem, merg la un alt angajator să repar o instalație, o instalație electrică sau de altă natură. Desigur, tot ce se întâmplă pe acest traseu se consideră accident de muncă. Așa, acum sunt la modă și cursurile. Cursurile de calificare, recalificare, de specializare, în special cele de specializare. Pentru cursurile de specializare, din câte știu, nu-ți trebuie concediu, să-ți iei concediu ca să mergi. Pot fi făcute, nu ești, consideră că ești la serviciu. Deci sau vorbiți de pregătirea angajaților. Pregătirea profesională, da, a angajaților, care poate să o asigure angajatorul prin diferite forme, sau eu doresc să mă perfecționez, să fac o școală și atunci discutăm de altceva. Bun, nu, este în cadrul specializării la locul de muncă. Fie că este la cererea mea, fie pentru că trebuie menționat faptul că angajații au dreptul să ceară participarea la astfel de cursuri, fie la cererea angajatorilor. În acele zile în care eu sunt la cursurile respective, dacă este să mi se întâmple ceva, la fel este considerat accident de muncă sau nu? Da, dacă este organizat de angajator, sigur, este practic și într-o competiție sportivă, dacă este organizată legal, da, tot ce se întâmplă pe parcursul desfășurării acelei competiții de genul vătămare violentă a organismului poate fi încadrat ca accident de muncă. Bun, probabil că sunt acum în fața televizoarelor și persoane care au suferit diverse răni la locul de muncă. În cazul deceselor, asta este, rămâne să stabilească justiția ce e de stabilit, ce pagube sunt. Da, și de multe ori, așa cum a spus dumneavoastră, ca mortul e de vină. Nu neapărat. Acum să nu credeți că a spus, chiar dăm înapoi emisiunea. Ce se întâmplă? Sunt mai mulți factori, sunt cauze directe, alte cauze care au condus la producerea evenimentului. Trebuie analizat fiecare eveniment, dar de regulă, v-am spus, sau ca o observație, ca o încercare de a dărâma acest mit, asta e părerea mea, că angajatul are o mare responsabilitate. Vreau să discutăm puțin de răniții din accidentele de muncă. Plecând de la cercetare, spitalizare, ei vor avea de asemenea și concedii. Cine se ocupă de ceea ce se petrece după accident? Practic, toată perioada de incapacitate temporară de muncă este, sau mai bine zis, cheltuielile financiare sunt suportate de fondul de risc de accidentare și îmbolnăvire profesională aflat în subordinea Casei Județene de Pensii. După această perioadă există posibilitatea să se facă o recuperare a acestor persoane, bineînțeles tot prin Casa Județeană de Pensii. În acest fond sunt programe de revenirea capacității de muncă la starea inițială. Nu vreau să avansăm discuția aici, vreau să mi spuneți, în cazul în care o persoană care a suferit un accident nu mai poate fi reîncadrată pe postul pe care l-a avut înainte de acest eveniment. Ce se întâmplă atunci? Angajatorul îl disponibilizează, angajatorul este obligat să-l reprimească pe alt post. Și aici să ținem cont, să punem ipoteza că totul s-a întâmplat dintr-o neglijență a agentului economic.
Cred că vă referiți la situația în care, după o perioadă de incapacitate temporară de muncă, nu poate să revină la locul de muncă datorită faptului că nu și-a recăpătat capacitatea integrală de muncă, da? Și atunci, din concediul acesta medical, persoana respectivă poate să meargă la comisia de expertiză asupra capacității de muncă. După analiza documentelor medicale, se emite o decizie de invaliditate, însemnând pentru victimă o pensionare pentru o perioadă anume stabilită de comisie. Dacă ne referim la un cetățean care nu mai lucrează, da, și a suferit un eveniment în urma căruia a rămas, știu eu, cu o sechelă, atunci este altă problemă. Dar finalitatea recăpătării capacității de muncă se poate termina fie printr-o decizie de invaliditate, deci printr-o pensionare, fie prin revenirea la capacitatea inițială de muncă. Deci sunt nicio formă pe un alt post. Desigur, dacă angajatorul, știu eu, sau poate să-i schimbe locul de muncă. Nu știu, dacă vă referiți la faptul că el nu mai poate să desfășoare activitatea... Discutăm detaliat pe această temă, pentru că au existat întrebări și n-aș vrea ca telespectatorii să rămână nelămuriți și în acest sens, dar după o scurtă pauză de publicitate, rămâneți cu noi, revenim în câteva minute. Am revenit în direct. Vorbim despre situația mai puțin plăcute din câmpul muncii. Am rămas înainte de pauza de publicitate la ceea ce se întâmplă atunci când o persoană suferă un accident la locul de muncă, rămâne cu o traumă și ulterior poate că ar vrea să se reîntoarcă la serviciu, doar că din cauza acelui incident, din cauza acelei forme de handicap căpătate, nu mai poate reveni. Dacă angajatorul este obligat să-l reprimească, fie pe un post, fie pe cel inițial, fie se pensionează. Dumneavoastră spuneați că se pensionează. Da. Haideți să reluăm un pic și să stabilim mai clar. Deci, după eveniment, victima respectivă, salariatul respectiv, poate să-și recapete capacitatea de muncă și atunci este reprimit la locul de muncă și își continuă activitatea fără nicio problemă din punct de vedere al sechelelor sau al capacității de muncă. Dacă după concediile medicale, medicul care îi prelungește acest concediu medical constată că nu și-a recăpătat capacitatea de muncă, el merge la acea comisie în vederea expertizării, în vederea stabilirii capacității de muncă și acea comisie îi emite o decizie asupra capacității de muncă cu un grad de invaliditate, cu termen de revizuire, da? Un an, doi. Dacă și după termenul respectiv nu își recapătă capacitatea de muncă în totalitate, el rămâne pensionat pe un grad de invaliditate. Sunt și situații când au rămas cu acest grad, da? Până la până la momentul când se poate pensiona sau pentru că sunt pensii diferite de invaliditate și pensie pentru limită de vârstă. Am înțeles. Este o situație destul de dificilă în aceste cazuri. Dacă vă referiți la o situație când un cetățean a suferit un accident nefericit și faptul că angajatorul nu este foarte deschis nu are de gând să-l angajeze, atunci este altă situație. Și pentru asta există un fond pentru persoanele cu handicap, deci există alte măsuri de protecție. Domnul Stoica, de ce există această reticență în rândul angajatorilor să anunțe, să declare atunci când este vorba despre un accident de muncă? Sunt speriați doar de amenziile pe care le riscă? Sunt speriați pentru că odată ce demarați ancheta pentru acel accident de muncă, faceți și alte constatări? De ce există această fugă? Pentru că
sunt cazuri în care poate nu agentul economic este de vină, este de vină angajatul. Da. Cei care se sperie au un motiv. Fie nu are contract de muncă, fie nu au luat toate măsurile pentru asigurarea securității muncii la locul de muncă. Deci trebuie să fie un motiv. Cei care declară sunt cei care sunt deschiși, care doresc să implementeze măsurile de securitate, să aplice legislația în domeniu și acolo nu sunt probleme. Ceilalți au motivele lor să evite. Acum, și vă spuneam mai devreme, sunt și amenzile destul de importante, poate afecta activitatea, dar de regulă lucrurile acestea se întâmplă la societățile comerciale care nu pun accent pe această activitate. Vedeți dumneavoastră, managementul românesc nu dă importanță acestei legislații în sensul de a lua toate măsurile și de a implementa măsurile de securitate la locul de muncă. V-aș da ca exemplu managementul străin care vine cu o altă concepție. Deocamdată managerii români și, mă rog, o parte dintre ei, că nu putem generaliza, nu acordă importanță acestei activități și își fac o socoteală simplă, să zicem, în sensul că securitatea, sănătate, muncă costă, trebuie bani, trebuie resurse și financiare, dar și umane. Trebuie persoane care să se ocupe cu această activitate. Trebuie să responsabilizați conducătorii locurilor de muncă. Deci e un efort financiar destul de important, dar în general nu se mai cântărește, nu se mai pune în balanță și beneficiile. Sunt puțini angajatori care gândesc că o serie de măsuri care ar fi bine să fie implementate conduc și la economii sau la practic la bani care rămân în firmă. Asta e concepția. Ce riscă un angajator care nu declară un accident de muncă și pe care dumneavoastră îl depistați, fie vă este semnalat de către medic, fie vă este semnalat, nu știu, anonim, dacă se poate, dacă sigur, poate fi sigur. Făcut apel la anonim. Orice salariat poate să ne adreseze o petiție, o sesizare. Noi suntem obligați să păstrăm confidențialitatea, dar fiind foarte direct, vă dați seama, când mergi în control în urma unei sesizări și începi să întrebi de anumite sau să ceri anumite informații legate de un eveniment care ar fi avut loc, desigur, angajatorul își dă seama despre ce e vorba. Haideți să spunem și telespectatorilor că poate se poate adresa în scris, da? Se poate adresa în scris deplasându-se la sediul nostru sau o poate face online pe adresa noastră itmprahova@itmprahova.ro. Condiția, sau mai bine zis, cerința legală este de a-și prezenta datele de identitate. În caz contrar, riscă să nu primească un răspuns în ceea ce privește sesizarea. Angajatorul care maschează accidentul? Amenzi. Se poate merge și până în instanță. Nu riscă nimic suplimentar față amenzi în cazul în care merge și constatați că este de vină? Depinde de gravitatea evenimentului. Există amenda aceasta pe care angajatorul o primește, este suplimentară față de ceea ce riscă, ceea ce depistați dumneavoastră acolo? Pentru faptul că a ascuns? Deci riscă, da, faptul că nu a comunicat este sancționabil, după care, în urma cercetării, dacă se constată că sunt anumite neconformități în ceea ce privește întocmirea dosarului, din nou este sancțiune. Deci pentru fiecare neconformitate există o sancțiune, se poate merge până la 200 de milioane. Am înțeles. Mergem mai departe cu discuția și vreau să discutăm, să vorbim și despre exploatarea copiilor prin muncă. Din păcate avem de-a face și cu acest flagel. Nu știu, în Prahova, dacă este ceva alarmant, dar este bine să discutăm, este bine să atragem un semnal de alarmă ca
totuși copiii să meargă la școală, să învețe. După 18 ani au toată viața înainte să lucreze. Da. Nu, din fericire nu este un flagel departe de noi acest gând. Sunt situații, au fost depistați și minori și lucrurile aici sunt foarte dure, pentru că desfășurarea activității unui minor, sau mai bine zis, se poate face în anumite condiții, da? Nu muncă de noapte, activități simple, da? Fără noxe profesionale. Deci cei care au vârsta de 16-18 ani pot desfășura activitate cu acordul părinților, dar sub 16 ani legislația este foarte dură și cred că nu riscă nimeni la ora actuală să angajeze un minor. Nu știu, dacă au fost cazuri sesizate de mass media, chiar vă rugăm să ni le transmiteți, pentru că noi încercăm să și conștientizăm, sau mai bine zis, să comunicăm. Pentru că, vedeți, dumneavoastră, Inspecția Muncii nu mai are aceste atribuții de instruire, de îndrumare. Practic, noi desfășurăm controle și nu este nici timpul necesar. Chiar vă rugăm să, și aici colegii sunt foarte, foarte aspri în a aplica legislația, pentru că fiecare dintre noi avem sau vom avea un copil care n-am dorit niciodată să fie exploatat. Ei, există totuși și o situație în care și cei care au sub 16 ani lucrează, este vorba despre elevii care sunt la școlile de arte și meserii, e cu totul altă discuție. Da. Ucenici. Pentru că probabil vor fi persoane care îi vor vedea la lucru pe acești adolescenți și în cazul în care vă semnalează este bine de știut că au fost redeschise, slavă Domnului, școlile profesionale din 2012. Chiar la un moment dat în discuție am vrut să vă spun că nu se mai pune accentul sau nu se mai angajează salariații, lucrătorii, cetățenii pe baza calificării. Deci avem tot felul de persoane angajate care nu au pregătire profesională. Sunt barmani și lucrează, știu, într-o altă industrie sau în altă activitate. Aș atrage atenția aici pentru angajatori, pentru a nu gira și a constitui ca vechime o anumită calificare. Nu știu dacă mă înțelegeți dumneavoastră sau telespectatorii. Sunt foarte mulți, de exemplu, vă dau exemplu cel mai simplu, electricianul. Întotdeauna o persoană care este de pregătire electrician dorește să aibă o vechime în activitate și atunci merge, să zicem, nu-și găsește ca electrician, merge și lucrează ca muncitor necalificat. Și se roagă el de domnul administrator să-l încadreze ca electrician, desigur el făcând muncă de muncitor necalificat. Nu așa, ceva nu trebuie să se întâmple, pentru că eu îi girez o activitate, o vechime ca electrician pe perioada cât a fost muncitor necalificat. Din punct de vedere profesional, nu are aceleași parametri sau, mai bine zis, aceleași calități. Am înțeles. Până să mergem mai departe și să vorbim și despre bolile profesionale, pentru că avem de-a face și cu așa ceva, avem o nouă întrebare de la un telespectator. Ce poate un angajat să facă atunci când angajatorul, prin diverse măsuri, de exemplu reducere de personal sau de altă natură, încalcă măsurile de securitate în muncă sau obligă angajatul să le încalce? Da, nu știu dacă sunt asemenea situații. Eu aș răspunde în felul următor. Ar trebui să aibă atitudine lucrătorul. Știu ce să răspundeți. Piața muncii așa cum este, da, sunt obligat. Concurența este mare, spun tot timpul că au sertarele pline de CV-uri, alții 10-15 la ușă. N-aș recomand, sau nici nu pot să-mi permit să recomand să facă așa ceva, să desfășoare activitate pentru care n-a fost instruit din punct de vedere al securității sănătății muncă. Adică nu știu cine riscă să sufere, să fie victima unui accident de muncă pentru că nu a fost instruit sau pentru faptul că refuză să desfășoare acea activitate. Mi este greu să cred, dar probabil că se întâmplă și așa ceva și nu...
Vedeți dumneavoastră, relația asta juridică de muncă dintre angajat și angajator, eu o calific sub forma următoare. Salariatul vrea să muncească cât mai puțin și să primească cât mai mulți bani și angajatorul vrea să muncească, să plătească cât mai puțin și salariatul să muncească cât mai mult. Piața muncii are mecanismele ei, n-ar trebui să întâmple așa ceva și nu ar trebui să întâmple așa și ceva. Și pentru că vă ocupați de sănătatea și securitatea în muncă, vreau să mergem și la bolile profesionale. În primă fază, pentru toți telespectatorii, aș vrea să clarificăm ce înseamnă boală profesională. Dacă am avut cazuri când un angajat poate spune că suferă de astfel de boli și ce se întâmplă? Da, sunt multe, sunt câteva probleme aici, în sensul că sunt cazuri de îmbolnăviri profesionale produse ca urmare a expunerii în timp la noxe profesionale. Practic asta înseamnă îmbolnăvirea profesională sau boala profesională. O afecțiune dobândită ca urmare a unor noxe profesionale. Da? În categoria noxe intră și stresul? Nu, aici e o altă discuție. Nu este noxă. Este o altă discuție, ca o paranteză, nu avem legislație în domeniul stresului. Făceam o glumă, dar din păcate este foarte real faptul că stresul îmbolnăvește foarte mulți oameni. Așa este. Haideți să revenim un pic la bolile profesionale. Vreau să vă spun că aceste boli profesionale au apărut în ultimii ani, mă rog, nu știu, 10 ani să zic, sau poate mai demult, ca urmare a unor expuneri din perioada în care exista industrie la nivelul județului Prahova. Gândiți-vă la industria grea, turnătorii, industrie constructoare de mașini și au fost câteva unități destul de mari. E, aceste cazuri vin din zona aceea. Desigur, manifestarea bolii profesionale se poate produce mai devreme sau mai târziu. După, de regulă, din ce știu eu din literatură, 10-15 ani de expunere la noxe profesionale. Și iată că au apărut aceste cazuri. Dacă e să facem o comparație, de exemplu, la nivelul anului 2013 s-au înregistrat 153 de boli profesionale, de cazuri de îmbolnăvire profesională. În 2014, iată că avem doar 89. Într-adevăr, și noi am intervenit cumva și am urmărit, să zicem, mai îndeaproape acele unități care, mă rog, ar putea să mențină o influență din vedere al existenței noxelor la locurile de muncă și la locurile de muncă și atunci mă gândesc că ne-am gândit noi că ar trebui să scoatem acești oameni din e un pic mai dificil. Puteți dumneavoastră să-i scoateți fără acordul lor? Poate că sunt oameni care nu au ajuns în pragul pensionării și își doresc în continuare să aibă activitate de teamă că nu acumulează acei ani. Deci nu că i-am scos. Da. Nu că i-am scos. Noi am încercat prin măsurile dispuse către angajator să efectueze determinări de noxe, să ia măsuri pentru o ventilație corespunzătoare, să asigure un microclimat corespunzător, fără noxe profesionale. În sensul ăsta, nu că am dispus să se pensioneze. E clar, nu le-a schimbat locul de muncă. Poate, se poate lua ca măsură și această acțiune, să se schimbe locul de muncă, dar cu recomandarea medicului. În cazul în care s-a fost depistat, se depistează o îmbolnăvire, o boală profesională, medicul care sesizează prima dată această îmbolnăvire face o fișă de semnalizare, de semnalare a bolii profesionale, BP1, după care el este trimis la clinica de boli profesionale, fiind 4 asemenea clinici, București, Timișoara, Iași, Dacă avem prahoveni, trebuie să meargă la București. Sigur, pentru investigații suplimentare, fiind de specialitate aceste clinici și vin de acolo cu o confirmare a acestui diagnostic, da, știu, silicoză, afecțiuni dorsolombare, nu știu ce boală profesională are lucrătorul respectiv. După care acest caz de boală profesională este comunicat la Direcția de Sănătate Publică, care prin compartimentul de medicină a muncii, prin medicul de medicină a muncii de acolo, împreună cu un inspector de muncă, merg la locul de muncă și cercetează cazul de boală profesională. De abia după cercetare
se emite o decizie, se declară această boală profesională. Trebuie urmărit parcursul, anamneza, cum se zice în termeni medicali, să vedem lucrătorul respectiv a fost expus o perioadă îndelungată la o noxă profesională. Da, dacă da, avem și confirmarea diagnosticului, atunci declarăm boală profesională. Dacă nu, o infirmăm. Domnul Stoica, cam cât durează tot acest parcurs pe care mi l-ați precizat dumneavoastră și în acest interval ce se întâmplă cu angajatul? Stă acasă, merge în continuare la serviciu? Este depinde. Plătit de... Da, depinde. El își ia concediu medical, intră pe asigurările de sănătate până se declară boală profesională, după care se poate pensiona. Și acolo sunt și, mă rog, chiar programe din acestea de diminuarea efectelor bolilor profesionale. Până află rezultatul final, cam cât durează? Dacă vă referiți la diagnostic, nu știu. Diagnostic plus să vină la casa de sănătate, împreună cu medicul de medicină a muncii, să fie stabilit absolut tot ce a spus dumneavoastră, până se ajunge să-i se dea un verdict final. Ești bolnav de boala respectivă și ai dreptul să... Nu este un termen. În momentul când înaintează documentele la Direcția de Sănătate Publică, noi putem și câteva zile să mergem la fața locului să cercetăm. Deci nu e un termen, din câte știu eu, cel puțin pe legislația noastră. Am înțeles. Au rămas... Pentru că e apanajul și domeniul Direcției de Sănătate Publică prin medicul de medicină a muncii, ori instituția de specialitate. O ultimă întrebare. În Prahova cum stăm la astfel de cazuri? În scădere, creștere, stagnare? Ca tendință suntem în scădere, 153 la 89. Dar gravitatea bolilor? Că și aici este important. În general, silicoză, stadiu 1, 2, 3, afecțiuni dorsolomboare, cam astea primează. Deci e vorba de silicoza care, vă spuneam, cum s-a dobândit și ce s-a întâmplat. Și în rândul femeilor sau bărbaților? Nu avem o statistică, dar aceste boli manifestă la organismele mai slabe, care nu au alimentație. Încerc să mă gândesc, nu sunt de specialitate și n-aș putea să vă spun niște cauze. Am înțeles, dar sunteți de specialitate pentru a-mi răspunde la multe alte teme pe care nu le-am discutat în această seară. Am ajuns la finalul emisiunii. Mulțumesc pentru prezență și pentru toate informațiile pe care mi le-ați adus în această emisiune. Vă mai așteptăm. Mai avem plăcere, de discutat despre gravide, despre contracte plăcere. De muncă. Sunt, slavă Domnului, foarte multe subiecte. Sper să vă fi prezentat din ceea ce știu, din experiență. Am încercat să fac și o constatare, anumite păreri, dar vă mulțumesc și o seară frumoasă telespectatorilor noastre. O seară frumoasă vă doresc și eu. Rămâneți în continuare cu Valea Prahovei TV. Noi ne revedem mâine seară de la 18:30.